Ediția de față a Cronicilor Astrale este un omagiu post-mortem adus uneia dintre figurile cele mai marcante ale astrologiei românești, doamna Gabriela Dima, Minerva, așa cum o cunoșteam tot sub acest pseudonim, autoarea unor cărți de referință în astrologia românească, Lilith, Chiron, astrologia medicală, dar și jurnalist de excepție, ale cărei articole, emisiuni și interviuri au făcut-o celebră și foarte iubită de publicul românesc de aici și din străinătate. Am încercat să strângem la un loc câteva mărturisiri și gânduri ale celor care au cunoscut-o și au iubit-o prin prisma meseriei, colegi astrologi care au simțit dorința de a participa la acest scurt film comemorativ pe care îl oferim ca o recunoaștere a rolului pe care Minerva l-a avut în viața spirituală românească, dar și a muncii depuse în slujba oamenilor și astrologiei. Vorbim despre Minerva, vorbim despre, de departe, cel mai popular astrolog român din perioada post-decembristă. De altfel, astrologia în România a renăscut în anii 90, Minerva fiind unul dintre fondatorii acestei cunoașteri străvechi în forma în care am ajuns să o practicăm astăzi la noi în țară. De altfel, nici nu putem să facem vreo comparație atunci când vorbim despre Minerva, pentru că ea este mai presus de orice comparație. Dincolo de popularitatea sa, putem vorbi despre incontestabila influență pe care a avut-o nu doar în rândul astrologilor, ci în cadrul percepției publicului român asupra semnificației evenimentelor din viața noastră. Minerva practica o astrologie accesibilă oricui și acesta era marele ei dar de a ajunge chiar și la oamenii cu un nivel redus de instrucție. Pe de altă parte, bineînțeles că Minerva se învârtea în cercurile sale elitiste, fiind absolventă de numai puțin de 3 facultăți. Putea să se adreseze oricărui individ, indiferent de nivelul său de pregătire, pentru că ea ne dădea clasă prin simpla prezență. Minerva era o enciclopedie și a rămas o enciclopedie. În urma ei rămâne atât de mult material de studiat, de urmărit în filmările sale și de citit în articolele și în cărțile sale, încât putem vorbi despre faptul că există o întreagă școală de frecventat, chiar și după ce ea a plecat dintre noi din acest plan fizic. Minervei datorăm popularitatea pe care astrologia o are în România, mai ales în rândul celor care au curiozitatea și chemarea de a aprofunda această știință simbolică. Minerva este un om care continuă să ne inspire și care cu siguranță ne transmite mesaje dincolo de timp. Și este impresionantă actualitatea cunoașterii sale. Așadar, filmările și cărțile sale reprezintă pentru posteritate o mărturie a măreției sale și un dar pentru toți cei care vor să se cunoască și să înțeleagă lumea în care trăim. Minervei îi datorăm, în primul rând, recunoștință. Așadar, iubita noastră Gabi, de acolo de unde ești, suntem convinși că ne veghezi și ne inspiri și ne dai informații și ne deslușești taine dacă te chemăm, exact cum ai făcut-o de fiecare dată în timpul vieții. Orice întâlnire cu Minerva devenea o lecție nu doar de astrologie, ci de cultură generală și de viață. Așadar, Minerva
trăiește în continuare în noi, prin puterea ei de a ne aduce lumină și de a ne ajuta să avem claritate în tot ceea ce ni se întâmplă. Astăzi se împlinesc 40 de zile de când ne-am luat la revedere de la Minerva, de la Gabriela, de la omul care acum este ființă de lumină și căruia pe această cale îi aducem un alt omagiu pentru prezența sa în viețile noastre. Personal am cunoscut-o în anul 2011, într-un moment în care drumurile noastre s-au unit sub semnul astrologiei, iar de atunci, an după an, în diferite conjuncturi, am împărtășit gânduri, am împărtășit revelații, călătorii interioare și chiar drumuri reale în taberele în care am fost împreună, în întâlnirile noastre la evenimente astrologice și în conversațiile care ne-au ghidat și ne-au susținut reciproc. Pe mine și pe ea, mai mult decât astrologia, ne-a unit și drumul cunoașterii pe calea arborelui genealogic, de care ambele eram fascinate și despre care am avut multe conversații. Iar astăzi, în fața plecării sale, înțeleg mai mult ca oricând că astfel de legături nu se rup o dată cu trecerea în neființă. Ele rămân, se transformă, continuă să ne însoțească și totodată știu că Minerva nu a privit niciodată moartea ca pe un sfârșit, ci ca pe o trecere, ca pe o călătorie într-un plan în altul. Așadar, ea rămâne în învățăturile sale, în cărțile pe care le-a scris, în conversațiile pe care le-am avut, în inimile noastre și în stelele pe care le privea cu atâta pasiune. Drum lin printre constelații, draga noastră Minerva. Te îmbrățișez de acolo de unde ești. Bună ziua! Aș vrea să spun câteva cuvinte despre Minerva, care era considerată mama astrologiei românești, o somitate în ceea ce privește cunoștințele astrologice și spiritualitatea. Pe Minerva alias Gabriela Dima am cunoscut-o la o conferință de astrologie și am rămas profund impresionată de multitudinea de informații pe care aceasta le-a împărtășit cu noi în acea conferință. Am cărți de ale dânsei, am învățat multe în ceea ce privește astrologia și rămâne în memoria mea ca una dintre cele mai marcante personalități în ceea ce privește astrologia. Mulțumim pentru tot ceea ce ai împărtășit cu noi și pentru misiunea ta pe pământ. Am crescut văzând-o la televizor, citindu-i articolele, cărțile, minunatul și complexul blog de astrologie. Era o vedetă pentru mine în Minerva, dar viața mi-a dat șansa să o cunosc mai îndeaproape, să ne îndrăgim reciproc și mai ales să descoper omul de dincolo de imagine. Un om foarte încercat de viață, dar care a alchimizat toate experiențele și a scos de acolo cunoaștere, înțelepciune și le-a dăruit oricui a cerut și dorit, cu iubire și cu înțelegere față de toate laturile ființei umane. A iubit cunoașterea și cunoașterea a iubit-o pe ea. Rar mi-a fost dat în zilele noastre atât de grăbite și de înclinate spre specializare, spre fragmentare, să văd oameni ca domnia sa cu o gândire și o cultură enciclopedice. O sete neostoită de a cerceta, de a desface mecanismele fenomenelor, de a descoperi esențe prin conexiuni multidisciplinare. Astrologia i-a fost creuzetul în care a topit toate aceste descoperiri și le-a transformat în aur alchimic care să ajute oamenii să înțeleagă lumea, să se înțeleagă pe sine și mai ales universul și pe Dumnezeu cu toate legile divine. Unul dintre harurile pe care le-a avut și care a făcut-o atât de iubită a fost tocmai aplecarea către suferința umană,
puterea de a explica pe înțelesul tuturor atunci când împrejurările o cereau, dar și capacitatea uriașă de a argumenta și studia științific. Emisiunile și filmările publice ale ei sunt pentru oricine, cărțile însă nu, pentru că acolo era o altă Minerva, un spirit renascentist care se adresa celor aleși să iubească și să practice astrologia ca știință sacră și ca artă spirituală. Pentru specialiști, lucrările ei sunt o mină de aur și cu texte stratificate care pot fi pătrunse mai adânc la fiecare lectură și mai ales susținute de cea mai bogată cazuistică astrologică din ceea ce știu eu. Au rămas în urma ei o bibliotecă rarisimă de astrologie. Vorbesc de lucrările adunate în ani de ea, lucrări de referință publicate și notițe pe care sperăm să le putem aduce la lumina tiparului, spre bucuria și folosul tuturor, așa cum și-a dorit dintotdeauna să dăruiască tuturor. Diminețile mele începeau cu un gând bun, cu o melodie, o rugăciune, o imagine frumoasă trimisă de ea, așa cum făcea cu toți cei care erau aproape, pentru că nu uita niciodată să se gândească la alții. La sine, din păcate, nu s-a gândit nici în ultimul moment, pentru că iubea oamenii atât de mult. Nu practicam stiluri de astrologie asemănătoare, eram foarte diferite ca abordare și ca perspectivă, dar întotdeauna am apreciat știința imensă, mintea sfrădelitoare, intuiția astrologică profundă și mai ales viziunea umanitară a vărsătorului din ea, bucuria și generozitatea cu care împărtășea cunoștințele și descoperirile ei personale. A fost ea însăși dovada vie a dorinței ei exprimată atât de frumos la unul dintre ultimele evenimente cu public la care a fost prezentă. Astrologi, fiți uniți! Îmi doresc să putem onora această dorință prin solidaritate, prin respect reciproc și prin acceptarea diversității noastre, pusă în slujba aceleiași științe pe care o iubim cu toții, astrologia. Minerva a fost unică în astrologia românească, a fost un om vizionar, a fost un om erudit, un autodidact. A învățat enorm de mult din cărțile pe care le iubea atât de mult și a învățat enorm de mult de la viață, o viață care nu a fost deloc blândă cu ea, dar care nu i-a înfrânt sufletul. Pentru că Minerva a fost un om sensibil, a fost un om bun, a fost un om smerit, modest și a fost o inimoasă. Eu așa am cunoscut-o. Ce mă impresiona la ea de câte ori o întâlneam era bucuria aceea aproape copilărească de a sta de vorbă cu oamenii, de a fi în mijlocul lor. Pentru ea toți meritau o șansă, toți meritau vindecare. Avea vorbe de încurajare, de alinare pentru toată lumea deopotrivă. Cu siguranță ne va fi dor de ea și îi suntem infinit recunoscători pentru tot ce ne-a învățat, pentru tot ce ne-a transmis și o vom avea întotdeauna alături de noi prin cărțile pe care le-a scris, prin înregistrările pe care ni le-a lăsat. Îngerii să te însoțească mereu în lumină, draga noastră Minerva. Să vorbești despre o asemenea personalitate și despre un asemenea om, însă o voi face cu cuvintele mele sărace. Doamna Minerva era o personalitate extrem de efervescent, aș putea să spun, un vărsător veritabil până la urmă și mă bucur enorm de mult și sunt extrem de recunoscător lui Dumnezeu pentru faptul că am cunoscut-o și pentru faptul că am petrecut timp, atâta timp cât a fost necesar. Mi-aș fi dorit să o fi cunoscut cu mult timp înainte, când eram adolescent și îmi spuneam așa în sinea mea, într-o zi o să o cunosc pe doamna Minerva. Simțeam că ceva mă leagă de dânsa, simțeam că o cunosc dintotdeauna. Ceea ce s-a și întâmplat, într-adevăr, viața ne-a adus împreună într-o conjunctură extrem de interesantă, însă știți cum e, că atunci când ți se întâmplă, nu realizezi de ce ți se întâmplă. Aportul pe care doamna Minerva l-a avut în viața mea a fost unul imens, pentru că de la dânsa am învățat felul în care
trebuie să faci astrologie și ce înseamnă să îndrumi oamenii și ce înseamnă să te naști cu această misiune spirituală. Am petrecut seri frumoase, am petrecut momente frumoase, au fost întâlniri. Prefer ca amintirile pe care le am cu dânsa să le păstrez în sufletul meu și să fie intime, pentru că sunt de neprețuit. Un asemenea om sau prezența unui asemenea om ar trebui să ne onoreze pe fiecare dintre noi. Doamna Minerva a lăsat în urmă o moștenire grandioasă în ceea ce privește știința astrologiei și sper ca oamenii de după dânsa, oamenii care au această posibilitate în acest moment, să îi facă cunoscute și lucrările pe care dânsa nu a mai apucat să le lanseze. Știu că la ultima întâlnire pe care am avut-o discutam despre planurile pe care dânsa le avea și mă uitam așa și îmi spuneam: Doamne, este neobosită, asta înseamnă să vii cu această misiune și să simți, să-ți curgă prin vene astrologia și spiritualitatea și să-ți dorești să ajuți și să-ți dorești să aduci oamenilor cunoașterea. Deși era obosită, deși se vedea clar că nu mai poate, spunea cu zâmbetul pe buze: mai am ceva de făcut, mai am ceva de făcut. Ia vino și spune-mi aici, cum crezi tu că ar fi bine să fac așa sau așa, sau avea planuri. La unele dintre ele îmi doream să particip și eu, din păcate nu s-a mai întâmplat, însă sper, repet, ca cei care rămân în urma dânsei să facă cumva și să ducă mai departe această moștenire. A fost mentor, mi-a fost ca o mamă, mi-a vorbit ca o mamă și experiența asta pe care am trăit-o va rămâne întotdeauna întipărită în minte și în suflet și întotdeauna voi încerca să mă ghidez după ceea ce doamna Minerva a lăsat pe partea de astrologie. Eu personal voi încerca să duc mai departe felul și etica pe care dânsa o avea. Deși există o durere foarte mare în momentul în care pierzi un om foarte drag, știm bine că moartea este o eliberare din această carcasă și este o eliberare de suferință. Sunt sigur că dânsa ne zâmbește de undeva de sus și că ne privește. Sunt sigur că acum se află printre stelele pe care ea le-a iubit atât de mult și de acolo o să ne mai picure și nouă puțină cunoaștere. Sper să-i onorăm amintirea și sper să facem ceea ce trebuie, nu numai cu această știință, ci să știm și ce să facem între noi. Pentru că, după cum putem observa, în momentul în care se întâmplă un asemenea eveniment, nu mai contează cât de mare ești, nu mai contează cu cine te-ai certat, nu mai contează cu cine ai fost separat, ci contează ceea ce lași în urma ta și cât de iubit ești. Iar doamna Minerva s-a văzut foarte clar că a fost și este și va rămâne extrem de iubită. Doamna Minerva, sunt sigur că ne vegheați de acolo de undeva de sus. Vă trimit o mare îmbrățișare și vă spun sincer că o să-mi fie foarte, foarte dor de dumneavoastră. La revedere! Minerva era o simbioză perfectă între cultură, științific și emoție. Era ca o bibliotecă ambulantă, așa, perfect indexată și îți spunea absolut tot ce ai nevoie cu foarte multă acuratețe și transferul de emoție pe care îl observ chiar de la cea mai simplă interacțiune și modul în care le transmitea chiar într-un subiect foarte simplu era fascinant. Și ăsta a fost lucru pe care l-am apreciat chiar din prima clipă și m-am conectat așa la un nivel foarte profund, foarte profund și îmi doresc să aibă drumul lin printre stele, printre astea, acolo unde este frumos și să se odihnească în pace sus unde este verdeață și liniște. Încerc să-mi adun toate cuvintele, pentru că pe lângă faptul că, da, e dificil faptul că nu mă mai sună, că nu mai trimite mesaje. Ieri cred că am avut tendința, senzația că aș vrea să o sun. Și e greu să exprim în cuvinte
ce a însemnat Minerva pentru mine personal, pentru că a însemnat mult, dincolo de faptul că pentru astrologia românească a lăsat moșteniri valoroase și în continuare vom auzi de ea în astrologia românească, prin cărțile ei, prin ceea ce a scris, prin tot ceea ce a făcut. Ea ca om pe mine m-a impresionat foarte mult, pentru că eu de multe ori mă miram ce ființă puternică este, ce femeie puternică este, ținând cont de toate provocările pe care le-a avut în viață. Și a reușit să treacă peste ele, a reușit să-și păstreze umorul, și mai ales să-și păstreze bunătatea. Pentru că ea a fost un om extraordinar de bun, a fost unul din astrologii vechi care a susținut și a îmbrățișat noua generație de astrologi. Și pentru asta îi mulțumim. Și ce au conștientizat zilele acestea, care au fost destul de șocante pentru noi toți, conștientizat un lucru, că Minerva a fost foarte iubită, nu doar de noi astrologii, ci de o țară întreagă. Și așa trebuie să o ținem minte, ca pe o ființă armonioasă, ca pe o ființă care a susținut, ca pe o ființă blândă, bună și plină de umor, plină de viață, să știți. Da, ea a fost plină de viață. Și cel mai important mesaj pe care trebuie să-l reținem de la mămica este acela: dragi astrologi, învățați să vă susțineți între voi. Pentru că e Pluton în Vărsător și ne ajută și Pluton în Vărsător să fim mai uniți. Să nu uităm aceste cuvinte pe care ea le-a spus, să fim uniți. Îți mulțumim, mămică, pentru toate învățăturile pe care le-ai lăsat și vom ține cont să fim uniți. Și zice, ce vrei tu să te faci când o să fii mare? Copac. Mama n-a reacționat, dar doamna Zoe Dumitrescu Bușulenga zice, de ce vrei tu să te faci copac? Vreau să știu ce spun vântul și ploaia atunci când iese furtună. Și atunci s-a întors și a spus la mama, atenție la sensibilitatea acestui fete. Cred că moartea este o stare de fapt, este o trecere într-o altă dimensiune. Și am convingerea asta, pentru că nu mare trupul, nu mare spiritul. Foarte puțină lume știe că Pluton era în Vărsător când a avut loc schizma în sânul bisericii, când s-a împărțit biserica între biserica de răsărit și biserica de apus. Între 1041 și 1063, Pluton era în Vărsător. Atunci am avut biserică catolică și biserică ortodoxă, biserică de răsărit și biserică de apus. Sunt lucruri pe care foarte puțini le știu. La 20 de ani credeam că totul este întâmplător, că noi determinăm soarta. Și cu timpul, cu experiențele de viață și cu ceea ce mi s-a întâmplat, am constatat, mie, cel puțin personal, că de fapt destinul este implacabil. Noi avem foarte mic liber arbitru. Și astrologia și psihologia le-am făcut pornind de la familia mea. Pe mine m-am analizat mai întâi și pe cei din familia mea și apoi am extins tot ceea ce am văzut la alții și am început să citesc, să-mi fac fișe. Eu citesc cu fișe și cu creionul în mână și la vârsta asta tot asta fac și așa îmi creez nu atât scenariile cât îmi lucrez cărțile în genul ăsta, pentru că vine foarte multă informație și pe care în momentul în care îți vine omul la cabinet și stai cu el de vorbă, începi să o pui ușor în practică. Ce poveste de viață aveți? Pe de-o parte ați pierdut, pe de-o parte ați învățat? Pe de-o parte am învățat, pe de altă parte am avut satisfacții extraordinare. Și să știi că nu regret nimic. Dacă ar fi să aleg, tot așa, asta cred că aș face. Dar am zis, Doamne, dacă Tu așa vrei, așa să fie.